al culturii comunicării despre ceea ce este ideologia ostensivă. Nu o să mă ostenesc să explic ce anume este ideologia ostensivă, îmi este foarte de mare ajutor vorbele uneia dintre studenții mei, care s-a exprimat foarte clar, a zis să-ți spun sau să-ți arăt alții dintre studenți. E bine, ideologia ostensivă asta face, de fapt, folosind imagini, ne arată ceva care pare să fie efectiv realitatea, nu ține discursul. Pentru acest context de ostensivitate, cred că șansa efectivă a filozofului ar fi să se reîntoarcă la forța de a comunica a propriei lui vieți. Cred că forța de comunicare analogică a vieții este copleșitoare și spun asta în sensul în care forța de comunicare analogică a vieții unor oameni ca Isus, Gandhi, ca și diferiți călugări din contextul budismului zen, reprezintă o astfel de posibilitate. Deci, vreau să zic, ceea ce este valabil pentru filozof ar trebui să fie valabil puțin mai târziu și pentru soluția noastră. Nu se poate tăcea de plin într-o cultură prea logoașă. Soluția cea bună, probabil, la care oricine s-ar putea gândi într-o primă mișcare, ar fi să considere, de fapt, că tăcerea este formula cu care, într-o manieră mistică, am putea contesta și contrasta locvacitatea culturii noastre. E imposibil de făcut asta și veți vedea de ce un pic mai târziu. În contextul acestei culturi e aproape imposibil să taci. O să explic imediat de ce. Așa încât pentru ceea ce făcea filozoful, cred că este o șansă să recurgă la o tăcere comunicativă. Bun, dar asta este o tăcere specific filosofică. Ce este de făcut, ca să zic așa, ce este de făcut pentru noi, pentru ceilalți? Și cu asta aș vrea să mă reîntorc la filul respectiv al demonstrației mele și să spun că problema cu comunicarea este doar asta, că dacă inițial comunicarea a fost supusă în contextul vechilor culturi existente, dacă în contextul culturii moderne comunicarea a fost supusă cunoașterii, acum ea este absolut autonomă. Ea se mulțumește să relaționeze și să refuze orice fel de regulă sau orice fel de exigență. Ok. Ce este complicat în asta? E diagnoza pe care am încercat să stabilesc în a doua carte, cea a Imperiul Comunicării. Și am avut plăcuta surpriză, sau îndoielnica surpriză, să văd într-un fel că Alexander Bard și Jan Söderqvist, în Netocrația, una din cărțile interesante pe care le-am citit în ultima vreme, confirmă într-un fel o parte din aceste diagnostice. Cei doi suedezi, din câte îmi dau seama, cei doi suedezi sunt însă extrem de optimiști. Ei anunță, de fapt, instalarea unei noi societăți netocratice, o societate care termină cu capitalismul, care instalează practic o altă lume. E o lume foarte interesantă în propunerea lor. Eu sunt sceptic față de ceea ce spun ei. Pentru mine, voi recunoaște asta riscând să vă deranjez sau să vă dezamăgez. Pentru mine, criteriul marxist al proprietății asupra forțelor de producție continuă să rămână un criteriu definitor pentru a stabili dacă o clasă deține sau nu puterea economică. Nu văd cum, în felul în care ei gândesc, cei care inițiază rețele în contextul general al netului, pot să devină brusc niște aristocrați care să domine, de fapt, întreaga societate astăzi. Însă sunt în deplin acord cu mulțimea de diagnostice pe care cei doi le stabilesc în ceea ce privește societatea noastră. Adică sunt de acord cu faptul că această lume începe să sfideze efectiv statul centralizat, care a fost produsul târziu al unei monarhii centralizate, că ceea ce a fost statul tinde să se dilueze și dizolve, că locul în jocul de puteri este preluat mai degrabă de tot felul de grupuri autonome
că ceea ce noi am numit, ceea ce voi ați numit, sau ceea ce jurnaliștii au numit în presă mai degrabă baron, pare să fie o perspectivă mult mai generală decât ne imaginăm. Această nouă societate centrată asupra netului și netocrația pe care o presupune, reușesc să evite, să ocolească sau să dribleze autoritățile și să instaleze, de fapt, un sistem juridic de putere politică și economic care scapă stilului acesta de stat și de control de stat. Ok. Ceea ce văd instalându-se era ceea ce anticipasem într-un fel. Mi se pare că ne îndreptăm cu toată viteza în direcția unui nou ev mediu. Și nu este evul mediu pe care Berdiaev îl așteptase, este mai degrabă un ev mediu plin de puncte diferite de emanație ale puterii, spart între tot felul de instanțe și tot felul de forțe, unul în care ceea ce au fost regularitățile dreptului modern din contextul Europei Occidentale va înceta să funcționeze, o lume în care mai degrabă diferite formule ale violenței și diferite formule ale impunerii vor prolifera. Ei sunt de altfel cei doi teoreticienii unor mesaje care implică neapărat violența și nu numai atât. Întreaga carte pe care ei o propun și felul în care ei gândesc metocrația este o manieră de a vedea lucrurile în perspectivă niceniană, a cultului celui mai puternic, a cultului supraomului, a impunerii celor care pur și simplu dețin puterea împotriva celor slabi. Am preluat de la ei o parte dintre, nu în această ideație, dar în general o parte dintre diagnoze, mi se par corecte, și am preluat de asemenea de la ei o formulă care mi-a plăcut într-adevăr lingvistic sau verbal. Ei numesc noul proletariat consultariatii. Asta este formula pe care o folosesc și ei cred că aceste noi clase sunt cele care vor suporta bombardamentul informațiilor cu totul nesemnificative, că vor fi prinși în ceea ce este consumul și societatea noastră care le oferă o comunicare fără semnificații, că ei vor fi incapabili să discearnă între ceea ce este important și ceea ce este lipsit de importanță în comunicare. Bun. Acesta este punctul de plecare care mă face să mă gândesc la necesitatea unei soluții mult mai ample decât aceea strict filosofică. Sigur că filosoful își poate juca propriul lui destin, oarecum individualist, făcând din propria lui viață o paradigmă, încercând să propună altora un anumit mod de viață și că asta poate fi o soluție. Pentru că, într-adevăr, asta este situația. De vreme ce ne place să participăm, ne place să ne includem, să ne introducem în ceea ce este jocul artistului. Și e ok. Opera de artă, într-un fel sau altul, textul artistic, produsele artistice, sunt produse care ne atrag. Pe de altă parte, discursul omului de știință este clar, are efecte tehnologice și ne schimbă viața într-o altă dimensiune. Rămâne filozofia. Dacă filozoful nu face ca teoria lui să fie testată în cuprinsul propriei vieți, ceea ce face el nu are niciun fel de semnificație. Ori regula este departe de a fi asta, dar nu asta ne interesează acum. Mă interesează dacă putem găsi o soluție care să funcționeze în contextul vieții cotidiene a noastră, a tuturor. Nu mă socotesc un filozof, gândesc doar că sunt interesat să înțeleg lucrurile și de asta vreau să ne așezăm de cealaltă parte și să găsim o soluție care să funcționeze efectiv în acest context. Ar fi poate prea simplu să spun că noua ideologie de astăzi este comunicarea. Ar fi prea simplu și prea puțin să spun asta. Eu cred chiar mult mai mult că în contextul acesta al democrației noastre, comunicarea este, voi folosi din nou o formulă clasică, pe care o parafrazez, comunicarea este opium pentru popor. Lumea și închipuie comunică și închipuie că are la îndemână relaționarea cu oamenii politici. Și vezi la televizor, sunt la 2 metri distanță de tine și se fac odată în intimitatea ta, pare să poți vorbi cu ei, mai mult chiar le poți scrie pe blog sau mai știu eu ce, pare că ți se adresează, nu? După celebra glumă studențească pe care am reiterat-o chiar nu într-un loc potrivit, pe unul din canalele
de televiziune a unei biserici protestante și nu cred că a căzut foarte bine. Am spus acolo glumița aceasta excepțională care definește politicianul român prin analogie cu porumbelul. Atunci când este jos își șugulește din palmă și când se ridică sus, pentru cei 4 ani, se găinăsează în față. Asta era formula pe care glumița o propunea. Bun. Ei, vreau să spun însă că pentru toată această lume prinsă în condițiile democrației, comunicarea pare să fie opium pentru popor, cum zicea. Sigur, poți să spui ce vrei. Sigur, oamenii se pot aduna în centru și pot striga lozimi și le lua. Ieri m-am întâlnit, când mergeam la cursuri. Ieri a fost luni? Da. Ieri a fost luni. Mergeam la cursuri și m-am întâlnit cu unul dintre studenții mai întârziați la Cantemir. Fusese la București, fusese și aici în piață mult băgată de vreme. Era foarte mândru pentru excepționala lui reușită de a construi versulețe antibăteșciene și tot felul de alte versulețe. Povestea cum la București au reușit așa și cum cei care manifestau alături de el au făcut același lucru și l-au urmat, era foarte încântat. Sigur, e perfect, se poate comunica.